În 1883, memorialistul Ion Ghica îi adresează o scrisoare lui Vasile Alexandrin, în care îi mărturisește presupunerea bazată pe epistolul către regina Victoria, păstrată în arhivele britanice, că un oarecare tânăr servitor din Ghergani a ajuns peste câteva decenii după dispariția de la curtea tatălui său și o seamă de aventuri nebuloase, împăratul Teodros II al Etiopiei. Această supoziție, fără o bază istorică reală, a folosit totuși drept nucleu pentru un roman ficțional uimitor în alcătuirea lui Mircea Cărtărescu. Eu sunt librarul Cartego și vreau să vă recomand pe scurt cel din urmă roman al lui Mircea Cărtărescu, Teodoros. Un roman despre un fecior de ibricar din Valahia, Tudor, ajuns prin putere de spirit, voință, înțelepciune și alte violuri, împărat al Etiopiei, de sub cerul înflorat african. Un roman complex, voluminos, dar care curge ca Nilul, spălând pământurile și sutele de copii al lui Solomon până în Etiopia lui Teodoros și mai departe. Romanul Cărtărescu farmecă prin construcție, prin amestecul de planuri și linii de subiect, prin limbaj, folosind pe toată durata romanului cuvinte arhaice sau arhaizate cu scopul de a adăuga autenticitate și credibilitate textului, mărturiilor, dialogurilor și chiar și acelor fragmente fantasmagorice sau solenoidice tipice scripturii lui Cărtărescu. E un roman, putem spune, istoric, dar totuși un roman despre dragoste. O dragoste pentru o femeie și alta și alta și alta, dar și o dragoste pentru faimă. El le-a câștigat pe ambele, dar le-a pierdut pe amândouă până la urmă. Un roman pe care trebuie să-l parcurgeți și să-l simțiți pe pielea voastră, să-l parcurgeți măcar și pentru fragmentul epistolar în care Teodoros îi scrie mamei sale despre tratamentele lui împotriva suferinței din dragoste și prin droguri și despre drogul sau teriacul cel mai efectiv pentru el în acea perioadă, poezia. Găsiți romanul în librăriile Cartego sau în oricare alte librării din țară, dar găsiți-l.